Da, deci, cum ați văzut din titlul videoclipului, uh, o să iau o pauză care ar fi cam mare. Și care este acest lucru, o să vă zic. Ce să vă zic, dacă nu ați observat în anul precedent, n-am mai postat de mai mult de o lună. N-am mai postat și era din cauza că eram foarte mult cu școala, foarte mult preocupat. Și tocmai când am fost atât și foarte rar și tocmai atunci când am intrat în vacanță, am postat foarte mult. Și acum are început școala și am intrat în a cincea. Asta e ce zic. Și zic să luăm o pauză cu aceste lucruri. O să ne reîntâlnim pe YouTube la Crăciun și de atunci, când o să treacă Crăciunul, vacanța aia de Crăciun, o să revin la vară. Asta e tot ce zic. Să sperăm că v-ați bucurat cu mine. O să mai postez clipuri rar, dar eu sunt Nea33 și ne vom revedea la Crăciun. Pa!